Așa s-au gândit 6 tineri, 3 băieți și 3 fete să-și petreacă după amiaza zilei de joi. Starea de urgență și ordonanțele militare care interzic ieșirile fără un motiv întemeiat nu i-au împiedicat să se relaxeze în parcul tăbăcăriei din Constanța. Și-au parcat mașinile, și-au luat semințele, chipsurile și sucul și și-au văzut liniștiți de treabă. Distracția a fost însă în scurt timp întreruptă de polițiști. Românii care nu respectă ordonanțele militare riscă amenzi considerabile. Pentru persoanele fizice, sancțiunile sunt cuprinse între 2.000 și 20.000 de lei, iar pentru persoanele juridice, amenzile pornesc de la 10.000 de lei și pot ajunge până la 70.000 de lei.